Suntem dependenți de împrumuturi. Cum salariile nu ne mai ajung, facem credite pentru orice. Drumurile spre bancă s-au înmulțit în ultimul an. Totuși, experții ne sfătuiesc să fim mai atenți la cât de mult ne îndatorăm. N-am făcut niciodată. Deocamdată mă descurc și fără. Probabil dacă aș avea nevoie de o investiție mai mare și neavând alte surse de venituri și putere financiară, se poate apela și la împrumuturi. Am mai făcut și, dar mai rar, dar sunt care fac des. La o pensie de 700, 800, 900, sunt și oameni din ăștia greu, medicamente să iei, cheltuielile care trebuie plătite. De exemplu, doi tineri care vor să-și iau o casă, cu salariul care îl are, nu poate, n-are cum. Nevoit, vrând, nevrând, să se împrumute în bancă, ca să poată să realizeze ceva. Dumneavoastră ați făcut împrumuturi? Mai în tinerețe, da, dar acum nu. Fără un împrumut bancar, tinerilor le este aproape imposibil să-și cumpere o casă nouă. Puțin sunt cei care reușesc să facă acest lucru, cei care nu reușesc să țină pasul cu ratele lunare ajung să facă refinanțări. Indiferent de forma de credit aleasă, experții ne sfătuiesc să luăm în calcul toate riscurile.